We don't see endings, we see transformation. Tăcerea vorbește mai tare decât orice afirmație. Nu sunt marile lucruri care schimbă destinul nou, ci gesturi mici unseen, but they hit the soul. A kind word, o mână întinsă în gol. That's the way to life, that's the real control. Filosoful se, nu ce pozezi te definește, but what you understand, ce mintea ta clădește. Și înțelegerea nu vine din cert, nah, it breaks there, comes from doubt. Din întrebări în aer, trecem through time care nu ne aparține complet. Dar we leave traces sincer, direct, prin faptă, prin gând, prin bunătate reală. Not loud success, but quiet moral power. Fiecare apus este un ora să-i privi de la spate. Fiecare apus este un ora să-i privi de la spate. We are not measured by what we take, but by what we give, the love we make. Fiecare apus este un ora să-i privi de la spate. And truth walks slow, but never late. Life is not possession, it's perception. Nu bogăția contează, ci direcția în reflecție. You can have everything and still be empty inside, or have almost nothing and still feel alive. Îndoiala nu e slăbiciune, it's a gate. Through silence we learn to navigate fate. We are travelers in borrowed time, writing meaning between every line. Și poate omul nu e putere, ci caracter. Not the noise, but the light we carry after. Fiecare apus este un ora să-i privi de la spate. Fiecare apus este un ora să-i privi de la spate. And every shadow holds a sunrise that waits. No rush defines us, No speed makes us real. ce adevărul din pași. The way we feel. Poate fiecare zi e o întrebare pentru suflet, and we answer it silently through movement. Nu prin what we say, but what we become. Through storms we don't escape, but overcome. The world is loud, but meaning is quiet. And real change never needs a riot. It starts in a gesture, small but true. A life you give comes back to you. Fiecare apus este un ora să-i privi de la spate. Every ending is just light turning back to you.